Site-urile de recrutări sunt pline ochi de anunțuri discriminatorii. Spre exemplu, unii angajatori exclud din start candidații fumători. Cât de legale sunt astfel de anunțuri, aflăm chiar acum de la doamna Daniela Necefor, specialistă în resurse umane. Bună ziua, mulțumesc tare mult pentru prezență. Bună ziua. De ce este discriminatoriu un anunț în care specifică foarte clar că nu se doresc persoane fumătoare, spre exemplu? Și ce astfel de exemple mai aveți? Bine, astfel de limitări în angajare, din orice punct de vedere, sunt discriminatorii, indiferent că vorbim de fumat, de vârstă, de experiență sau de gen, spre exemplu. Dar, într-adevăr, în cazul acesta în care vorbim de anunțuri de nefumători, cred că dacă vorbim de un anunț pentru îngrijire copil sau îngrijire bătrâni, din punct de vedere legal este discriminatoriu, dar dacă luăm în considerare faptul că nu este ok să creștem un copil cu fumul sau bătrânilor le face rău, aici avem anumite probleme, ca să spun așa, cu această legalitate. Uneori această discriminare este dusă la extrem, din păcate. Alteori am avea nevoie de anumite condiții de angajare. De aceea, din punctul meu de vedere strict al meu, cred că atunci când vorbim de îngrijire copii sau îngrijire bătrâni, putem pune mai ales pe persoană fizică când angajăm acasă, putem pune astfel de condiții. De ce cred asta? Pentru că altfel ar fi ca o triere, ne transformăm acasă când vrem o bonă pentru copil sau pentru bătrâni în agenție de recrutare. Eu cred că aceste condiții legale trebuie aplicate foarte mult pentru instituții, adică nu ai voie să faci discriminare când e vorba de instituții, de centre de copii, de centre de bătrâni, și vă spun de ce acolo poți crea un loc de fumat, acasă nu poți. Bun, dar dacă vorbim despre angajatori, spre exemplu, multinaționale care impun asemenea condiții, pentru că poate vor să evite pauzele lungi și dese, cheia marilor succese, ca să zic așa, ale angajaților la țigară, pot fi într-un fel sau altul contestate astfel de condiții? Sunt ele legale? Absolut, absolut. Deci ele pot fi contestate. Nu ai voie să pui nicio condiție de acest gen. Nici măcar faptul că nu bei, cu toate și că din punct de vedere al condițiilor de securitate a muncii și nu ai voie să bei la locul de muncă. Deci, într-adevăr, aceste anunțuri nu au ce căuta pentru o companie. Sunt locuri de fumat amenajate, sunt toate condițiile în care poți să bei o cafea, spre exemplu. Este ca și cum, adică fumatul este, dacă pun că n-am voie să fumez, atunci înseamnă că poate nu am voie să beau nici cafea. Și atunci, într-adevăr, este discriminatoriu din multe puncte de vedere. Și nu numai de fumat este vorba, v-am spus, este vorba și de vârstă, nu avem voie, este discriminatoriu, sunt multe alte lucruri, de exemplu, nu poți să spui că nu ai voie să aibă un handicap. Sunt multe alte lucruri care mi se par normal să apară și mi se pare normal că am dreptul să lucrez, indiferent că fumez sau am un handicap. E bună această discuție, pentru că sunt foarte multe anunțuri pe site-urile de recrutări care încep caut tânăr, caut tânără. Din start, persoanele care au trecut de 40 de ani sunt excluse, ceea ce evident contravine oricăror reguli, din câte știu eu. Da, și mai ales noi acum ca firme private, ca să spun așa, cei care suntem în domeniul acesta de recrutare și executive search, avem chiar anumite campanii în care suntem implicați împotriva acestei discriminări de vârstă, care în România, din păcate, a crescut foarte mult. Am ajuns în România că peste 45 de ani ești considerat deja în vârstă și că nu mai te adaptezi noilor condiții a digitalizărilor și toate celelalte, ceea ce nu este normal, pentru că la 45 de ani ești în plină putere de muncă, te-ai updatat cu absolut toate digitalizările și nu are ce căuta. De asemenea, există o altă discriminare. Cei foarte tineri nu-și găsesc un loc de muncă. Iar nu este normal, pentru că ei, dacă nu ajung să se angajeze,
nu au cum să capete această experiență. Corect. Mulțumesc tare mult. Sunt foarte mulți studenți Și eu care vă la 20 de ani se lovesc tocmai de această condiție a experienței, pe când ei sunt în anul 2 sau 3 de facultate. Mergem mai departe. Anul acesta